N-am mai mâncat niciun fel de fruct de vreo 5 luni de zile. Și asta din cauza faptului că consider că sunt nesănătoase. Și da, știu, cred că sună foarte absurd, adică cum să fie fructele nesănătoase? Ne se zicea de obicei că sunt cele mai sănătoase alimente pe care poți să le mănânci, ca o vitamine, minerale și așa mai departe. Dar ascultă ce am de zis în continuare, pentru că în video de azi vreau să zic motivele pentru care consider că fructele sunt nesănătoase și cred că până la finalul acestui video nu o să mai vrei nici tu să consumi fructe la rândul tău. Deci, na, astea fiind spuse, cum am zis mai înainte, de obicei despre fructe ni se zice că sunt cam cele mai sănătoase alimente. Fructele și legume astea sunt practic la baza piramidei când vine vorba de nutriție, de sănătate. Așa că, na, ne zicea că trebuie să mâncăm multe fructe ca să fim sănătoși, ca o vitamine, minerale și așa mai departe. Și asta credeam și eu până acum vreo câteva luni. Na, să nu crezi că e o teorie a conspirației de ameli sau ceva, sau fructele că sunt nesănătoase, că am visat eu într-o noapte, bă, uite, fructele sunt nesănătoase, hai să le zic la ăștia că să nu mai mănânce fructe. Nu. Nu e ceva ce am născocit eu. Din contră, am luat asta de la un doctor numit Dr. Anthony Shafee, care el susține faptul că fructele sau plantele în general sunt nesănătoase. Asta din cauza faptului că plantele încearcă să te omoare. Da, știu că sună puțin așa ca o bazaconii sau ceva, dar na, dacă stai să te gândești o leacă, zicem că ai fi așa sălbăticii și ești acolo în natură, trebuie să mănânci ceva, că dacă nu mori de foame, efectiv, și da, ai opțiunea să mănânci ori animale, ori ceva plantă, și dacă mănânci în primul rând animale, ca să mănânci animalele, să le omori mai întâi, să să le gătești așa mai departe. Da, ca să omori acele animale e destul de greu, adică animalele poate să fugă, poate să te muști, poate să se ascundă și așa mai departe, adică să apără în felul ăsta, ar fi mai greu să le omori. În schimb, plantele au și ele apărarea lor, pentru că, până la urmă, plantele sunt organisme vii și ce e viu nu vrea să fie mâncat. Iar plantele se apără folosind toxine, pentru că plantele nu poate să fugă, nu poate să te muști, nu poate să ascundă și așa mai departe. Așa că trebuie să recurgă la toxine. Toxine pe care le eliberează în momentul în care tu încerci să le mănânci. Toxine care intră în corpul tău și o să-ți cauzeze probleme, pentru că nu degeaba dacă ai mânca, de exemplu, niște fasoli crude în principiu, o să ajungi efectiv la spital și nu-ți recomand să încerci asta, pentru că efectiv o să-ți facă rău și o să ajungi la spital dacă o să încerci să mănânci niște fasoli crude. Și nu degeaba, pentru că au toxine acolo și de asta trebuie să le și preparăm într-un mod foarte specific ca să ducă majoritatea toxinelor, nu o să ducă toate, asta e niciun caz, pentru că doar tot îți cauzează probleme fasoli, tot îi peșești de la ele dacă le mănânci, fie că crude, fie că îți gătite, așa că tot îți cauzează probleme și tot o să rămână acolo toxine. Și asta se aplică și în cazul fructelor, pentru că toate plantele au toxine. Iar aici, în cazul fructelor, hai să luăm exemplu cu cyanide, cu cianidă. Nu știu exact dacă se cheamă așa în română, dar era un fel de otravă care se află practic în fructe. Cianidă se numește și asta de obicei prezent în semințe. În semințele de măr, în principiu, dacă mănânci sămânță de măr, parcă era pe un gram de semințe de măr are vreo 0,5 mg de cianid de asta, de otravă de asta, iar o doză letală poate fi 50 de mg sau 60 de mg, dacă ții minte exact, dacă nu, oricum o să-ți spun aici pe ecran. Deci, efectiv, dacă mănânci vreo 50 de grame sau peste 50 de grame de semințe de astea de meri, efectiv o să mori. Na, acum depinde și de corp fiecăruia, depinde câte kilograme ai și așa mai departe. Deci asta poate fi o doză letală, deci nu e de joacă cu plantele astea. Iar pe lângă asta mai erau și în fructe erau prezente și oxalați, ca să mai dau așa un exemplu concret. Oxalații ăștia din nou e un fel de toxin, e un antinutrient mai exact, care găsești de obicei în portocalii și de asemenea în struguri. Și acești oxalați, dacă tu îi consumi din fructe sau alte plante, o să-ți cauzezi probleme cu absorția de nutrienți, adică îți cauzează probleme la nivelul intestinilor, practic lipezi din niște minerale pe care tu le ai din alte alimente. O să previne ca tu să absorbi aceste minerale, adică nu o să le mai absorbi așa de bine și din contră, nu-ți dau nutrienți plantele, te fură din nutrienți din cauza antinutrienților și din cauza toxinelor. Așa că, na, ăsta e un prim motiv pentru care consider că fructele sunt nesănătoase și plantele de altfel, după cum a zis și acest doctor, că plantele încearcă să omoare. Iar pe lângă asta, al doilea motiv pentru care cred că fructele sunt nesănătoase e din cauza fructozei. Și fructoza e practic zahărul din acele fructe, care s-a dovedit și din ce a zis și acest doctor sau alți doctori care promovează dieta ketogenică sau dieta carnivoră în general, au zis că fructoza s-a dovedit că îi dăunătoare pe termen lung. E practic tot zahăr și are cam același efect. Cât când mănânci fructe mai au și fibre și oarecum încetinesc această absorție, fac o leacă, remediază oarecum problema asta, adică simptomele care le avea de la zahăr în general, că nu e chiar la fel ca și cum ai mânca alimente procesate, un Kinder Bueno din magazin, de supermarket sau alte chestii, doar că tot acolo, tot cauzează probleme, pentru că se zicea că de la fructoza asta poți să faci pe termen lung, dacă o consumi prea des,
poți să faci chiar probleme la ficat, adică poți să ai fatty liver disease, care e efectiv când ai ficatul îngropat în grăsime, când ai ficatul prea gras. Și da, asta e din cauza carbohidraților, nu de la colesterol sau altceva. Deci asta e o problemă pe care poți să ai la fructoză și de la alcool, de altfel practic tot de la asta faci, poți să faci, ai ficat gras de la alcool, deci oarecum se leagă pentru că alcoolul e făcut din fructe. Deci, na. Iar dacă stai să te gândești, că noi nu aveam acces la fructe cum aveam înainte, adică nu cred că mâncam noi înainte pe timpuri fructe chiar în fiecare zi. Erau sezoniale, nu mâncam în fiecare zi și cum foloseam noi fructele mai exact, ca să zic așa, să aibă sens, din ce mi-a zis și acest doctor din nou, nu le foloseam așa, adică le mâncam în fiecare zi, că au vitamine, minerale, trebuie să mănânci cât mai multe fructe, nu, le mâncam din când în când, mai ales atunci în momentul în care, de exemplu, nu prea găseam așa, nu aveam hrană, nu am găsit niciun animal, nu am omorât niciun animal ca să avem practic carne, să mâncăm carne, ne bazam pe fructe pentru că noi recunoșteam aceste fructe ca o sursă de energie rapidă, să putem să mai trăim alea câteva zile, să nu murim de foame, ca să găsim, nu știu, ceva carne, o sursă mai bună de hrană. Dar nu le mâncam foarte des, că cauzau probleme, adică dacă aveam carne, noi nu mâncam fructe, efectiv, nu era necesar să mănânci fructe, mâncam carne, că asta era practic alimentul care mâncam și nu mâncam fructe așa în fiecare zi, nu mâncam prea des, că dacă mănânci prea des, cum am zis, cauzează probleme pe termen lung. Din cauza fructozii o să faci probleme cu ficat și așa mai departe. Deci de asta nu e prea bine să mănânci fructe. Și nu numai asta, dar în ziua de azi majoritatea fructelor sunt modificate genetic, adică nu cred că erau așa dulci fructele cum sunt în ziua de azi, nu cred că erau înainte așa dulci. Hai să fim serioși, adică dacă o să cauți pe Google acolo, dacă o să dai search și o să vezi cum arăta înainte o banană, o să vezi că arată foarte diferit, adică arăta mult mai diferit și nu cred că erau așa dulci fructele cum erau înainte. Clar, sunt modificate genetic, să fii cu zahăr adăugat, să fii mai dulci, ca să fii mai stimulanți, să ne dea acolo dopamină, să mâncăm mai mult, ca să facă ei mai mulți bani, ăștia care vând fructe. Pentru că și astea sunt oarecum o formă de zahăr și poate fi un cop, așa, un cop mecanism să mănânci, adică zici, nu mai mănânc zahăr, dar mănânc multe fructe, mănânc acolo, bag fructe mine, și astea dulci, dar nu stau chiar așa lucrurile. Deci asta e un al treilea motiv pentru care, al doilea motiv de fapt, pentru care consider că fructele sunt nesănătoase, din cauza fructozei. Da, și dacă tot vorbim acum de nutriții, dacă vrei să vezi videouri de genul în continuare, de astea cu sănătate, nutriții, fitness, calisthenics, tot ce trebuie, atunci lasă acolo un like și un subscribe, pentru că eu postez video regulat, așa că dacă nu vrei să ratezi niciun video, lasă acolo un subscribe și apasă și clopoțel eventual. Acum hai să trecem în continuare cu al treilea motiv pentru care consider că fructele sunt nesănătoase. Și aici e vorba despre insecticide și pesticide, pentru că fructele și plantele în general, pe care le iei de la supermarket, la piață și așa mai departe, sunt stropite cu insecticide și pesticide, care practic sunt o travă, că clar, le tropești acolo ca să nu fie mâncate de vermi, de gâzi și așa mai departe. Și clar, nu vrei așa ceva în corpul tău, pentru că astea sunt mai pe scurt o travă și nu vrei să ai insecticide și pesticide în corpul tău, că o să-ți cauzeze probleme și clar, fie că vezi, fie că nu, dacă o să încerci să le elimini și o să vezi că mai târziu o să zic și beneficiile pe care le-am observat și side effect-urile de altfel, adică efectele negative pe care le-am observat de la fructe și o să vezi că să aibă totul sens treaba asta. Ce zic acum cu teoriile astea a conspirației sau ceva, poate așa o să ți se pară, dar o să vezi că o să aibă sens când îți zic ce am observat eu pe corpul meu și de altfel majoritatea persoanelor de la fructe, așa că na. Clar, insecticidele și pesticidele astea o să-ți cauzeze probleme. Dar hai să zicem, în cazul ideal, poate nu le iei tu de la supermarket, de la piață, poate să crești tu fructele tale în grădină și nu le stropești cu nimica, foarte naturale. Acum, poți zici că, bă, da, astea sunt bune, frate, sănătoase, că sunt naturale, n-au pesticidi, n-au insecticide sau așa mai departe. Dar uite că nu e cazul nici aici. Pentru că chiar dacă nu stropești aceste fructe sau aceste plante, ele au pesticide și insecticide în mod natural. Asta mi-a zis acest doctor din ce eu zis el, că efectiv plantele, nu știu dacă o să găsesc studiul exact la care făcea referență acest doctor, o să-ți spun aici pe ecran, dacă nu ai trust me bro, mergem pe încredere așa, mergem pe bro science, dar în fine, oricum, plantele și fructele, dacă tot vorbim acum despre fructe aici, au insecticide și pesticide în mod natural, pentru că clar, cum ți-a zis mai înainte, sunt organisme vii, nu vor să fie mâncate și în felul ăsta se apără de vermi, de alte găzi, de insecte și așa mai departe. Chiar de 10.000 de ori mai multe insecticide și pesticide decât dacă le-ai stropit tu. Deci degeaba te îngrijorezi de astea care îi stropiti, că le stropesc cu oamenii, ele au în mod natural insecticide și pesticide, că până la urmă trebuie să apere ele în felul ăsta de vermi și așa mai departe. Deci degeaba te îngrijorezi de asta, totul să aibă pesticide și insecticide, cât că le-ai stropiti, cât că le-ai natural, le crești în grădină sau mai știu eu ce. Așa că asta a fost al treilea motiv pentru care consider că fructele sunt nesănătoase. Deci clar nu vrei să ai așa ceva în corpul tău. Eu cel puțin nu vreau să am pesticide și insecticide în corpul meu. Deci da, asta dacă vrei tu, asta e partea a doua.
până la urmă, corpul tău, alegerile tale, poți să mănânci în continuare fructe, poți să mănânci, e treaba ta, eu doar zic aici informația și e treaba ta ce faci. Că poți să încerci să vezi, elimini fructele, vezi dacă te simți bine, dacă observi aceleași beneficii, dacă nu, aia faci și știi mai bine în continuare și faci cum știi. Nu, treaba ta, până la urmă, eu doar zic aici informația, din ce am observat eu beneficii și e treaba ta ce faci cu ea. Iar următorul motiv, al patrulea motiv pentru care consider că fructele sunt nesănătoase, e din cauza faptului că te scot din chetoză. Și hai să-ți explic ce înseamnă chetoză mai exact, ca să poți să înțelegi ce dracu zic aici. Și uite, chetoza e practic procesul prin care tu arzi grăsimi pentru combustibil. Adică atunci când tu funcționezi pe grăsimi în loc de carbohidrați. De exemplu, dacă mănânci alimente de astea bogate în glucidi, cum mănâncă majoritatea persoanelor din ziua de azi, adică pâine, orez, cereale, fructe și așa mai departe, alimente de astea care au carbohidrați, ei bine, tu în momentul ăla o să funcționezi pe carbohidrați, pe glucoză. Asta e sursa ta principală de energie, pentru că mănânci alimente bogate în astea și mănânci mai puțin grăsimi. În schimb, dacă tu mănânci mai multe grăsimi, adică mănânci alimente bogate în grăsimi și îți iei majoritatea caloriilor din grăsimi, o să funcționezi pe grăsimi și se zice că asta e o sursă mai bună de combustibil pentru corp. Că, practic, dacă te gândești la că grăsimii ai oriunde în corp, adică e o sursă mult mai abundentă. Poți să iei grăsimii de pe corp la greu, adică zicea că și unul care e 6% body fat, care e efectiv schilodrău, are vreo 120.000 de calorii de grăsimi stocate în corp, adică are acolo combustibil pentru săptămâni întregi, ca să zic așa. Apoi unul care e gras, care e obez, ăla stă efectiv un an fără mâncare. Na, nu chiar, dar undeva pe acolo, să zicem. Deci de asta e o sursă mult mai bună de energie pentru corp grăsimile, ai energie mai constantă, ai practic poți să nu mănânci, tot te simți bine și e mult mai bun decât carbohidrații. Pentru că dacă o să analizezi o leacă toate speciile din natură, din sălbăticii, o să vezi că 70% din ele sunt carnivore, adică asta înseamnă că mănâncă doar proteine și grăsimi, fără carbohidrați, pentru că în carne nu se găsesc carbohidrați. Deci asta înseamnă că o să fii în chetoză. Asta e starea lor de bază, nu mănâncă carbohidrați, funcționează pe grăsimi. Iar pe lângă asta e și 30% din specii care sunt erbivori. Ele, da, mănâncă carbohidrați și fibri, dacă, de exemplu, vaca mănâncă iarbă, în iarbă nu prea ai multă proteină și grăsimi, ai carbohidrați și fibri. În schimb, ce absorb aceste specii erbivori mai exact, nu sunt carbohidrați și fibri, ci proteine și grăsimi, pentru că, până la urmă, toată lumea are nevoie de proteine și grăsimi, sunt niște macronutrienți esențiali. Și asta e posibil la speciile erbivore din cauza faptului că ele au un mecanism mai complex de digerare. Adică vaca, de exemplu, are un stomac cu 4 compartimente, are un proces foarte complex de a digera, adică mai întâi mănâncă, după aia duce în stomac, apoi vomit iar, mănâncă iar, ceva de nu mai știu exact procesul specific, dar efectiv rumegă și asta o ajută să transforme aceste fibri și carbohidrați în proteine și grăsimi, pentru că vaca așa 80% din calorii din grăsimi, dar noi, în schimb, nu avem capacitatea asta de a transforma fibrele în proteine și grăsimi, pentru că noi avem numai un stomac și dacă o să cauți acolo pe Google, o să zică despre fibri că atunci când le mănânci, efectiv trec așa prin noi, duc prin stomac, prin intestin, fără să le digere, adică nu poate fi digerate, pur și simplu duc la toaletă, le elimină corpul. Și de asta nici nu sunt necesare fibrele, pentru că nu poți să iei nutrienți din ele, nu poți să le transformi în proteine și grăsimi cum fac speciile erbivori. Iar tocmai de asta noi trebuie să mâncăm alimente bogate în grăsimi. Nu trebuie să mâncăm panti, trebuie să mâncăm carne, practic, trebuie să mâncăm alimente bogate în grăsimi ca să funcționăm pe grăsimi, pentru că dacă mănânci fructe care au carbohidrați sau alți carbohidrați în general, o să te scoate din starea asta de chetoză, care e starea de bază la toate speciile. Toată lumea funcționează pe grăsimi, în afară de noi care mâncăm carbohidrați. Dacă te uiți la lei sau speciile carnivori, ele mănâncă carne, funcționează pe grăsimi, iar speciile erbivori mănâncă carbohidrați și fibri, doar că extrag proteine și grăsimi. Noi nu avem capacitatea asta, deci nu ar trebui să mâncăm fibri și carbohidrați. Deci dacă mănânci fructe, practic o să te scoate din chetoză și nu o să mai poți să mobilizezi resursele de pe corp așa de eficient. Iar acum că ți-am zis toate aceste motive pentru care fructele sunt nesănătoase, hai să zic ce am observat eu pe corpul meu, ce beneficii am observat atunci de când am eliminat aceste fructe și pe lângă asta și side effect-ul, ce efecte negative observ atunci când mănânc fructe. Și uite, aici poți să zici că da, frate, da, uite, ți-am zis toate astea, dar eu totuși mă simt bine de la fructe, adică nu observ niciun side effect sau ceva. Și uite, să zic ceva interesant, tu în momentul în care mănânci regulat un aliment, nu prea poți să vezi efectul pe care îl are asupra corpului tău, pentru că corpul devine obișnuit cu acel efect și poate eventual faci și o toleranță mai mare pentru alimentul respectiv, dar ca să vezi exact cum te simți de la un aliment, trebuie să-l elimini efectiv, îl elimini și apoi îl reintroduci iar, vezi, adică îl elimini, vezi că poate ți-o dispărut anumite simptome și apoi îl reintroduci iar, vezi că te simți nașpa de la el. Așa vezi mult mai bine, pentru că dacă tu mănânci constant ceva dăunător, corpul oricum face o anumită toleranță pentru el, faci toleranță pentru toxinele alea dăunătoare din alimentul respectiv și e la fel ca și în cazul alcoolului, de exemplu. Dacă tu consumi alcool regulat, altfel ai toleranță pentru alcool față de unul care
de bea au început să bea alcool. O persoană care bea alcool pentru prima dată o să îmbete clar, o leacă mai ușor, să îmbată mult mai ușor, dar ăla care bea, de exemplu, alcool în fiecare zi, are o anumită toleranță la alcool și mai greu să îmbată, adică nu o să îmbete la fel de ușor cum să îmbată ăla care bea alcool pentru prima dată, așa că e diferit și corpul creează toleranță. Și fix la fel și cu alimentele, fix la fel și cu dieta ta. Dacă mănânci ceva constant, chit cât faci rău, în timp corpul mai face așa toleranță pentru alimentul respectiv, dar asta nu înseamnă neapărat că e bine pentru tine. Că tot până la urmă e dăunător și dacă o să vezi, dacă o să elimini ceva, un aliment specific, o să vezi după aia, poate dispar anumite probleme, anumite simptome și vezi, uite, alimentul ăla ți-a cauzat probleme. Atunci când încerci să îl reintroduci, o să vezi că, uite, acum mă simt nașpa de la el. Asta a fost fix la fel și în cazul fructelor. De când le-am eliminat, am observat cam așa mai multă energie. Cum am zis mai înainte cu chetoza aia, că te scoate din chetoză, fix din motivul ăsta, efectiv, acum că funcționez pe grăsimi și am eliminat pe lângă asta și toți carbohidrații, e mult mai bine. Acum am mai multă energie, am de 3 ori mai multă energie, iar pe lângă asta parcă așa am o claritate mentală mai bună, adică ce am observat, uite, de la fructi, e că atunci când le mănânc, parcă îmi fluctuează așa glicemia, se duce în sus, îmi dă așa parcă energie, mă simt așa foarte hiperactiv pe termen scurt, apoi peste o oră, 45 de minute, cam așa, se duce glicemia mea în jos și după care devin așa letargic, am ceață pe creier, parcă nu mai pot așa să gândesc. Știi cum e ceața aia pe creier, când vrei să te gândești la ceva, trebuie să vină așa niște idei, parcă vrei să faci ceva și nu, parcă ai așa un blocaj pe creier, efectiv, aia e ceața pe creier. Asta am observat de la fructi când le mănânc și de la carbohidrați în general, din cauza că mă scoate din chetoză și cred că îmi funcționează creierul mai prost, că creierul preferă acizii grași, preferă grăsimile, nu glucoza. Na, prefer și glucoză, dar glucoza și-o iau oricum din grăsime, așa că na, asta e motivul probabil pentru care ai ceață pe creier atunci când mănânci carbohidrați. Iar pe lângă asta am observat că îmi face și foame, adică de la spike-ul ăla de glicemic, duce în sus, apoi în jos, clar îmi face foame, parcă mă face să mănânc tot ce văd așa în cali. Pe lângă asta îmi cauzează și pofte de dulci, că na, probabil e și un efect la insulină, de la carbohidrați, îți cauzează pofte de dulci și simptome de astea, diabet, chiar poți să faci diabet în timp, pe lângă ce am mai zis înainte cu fructoza, că e dăunătoare pe termen lung, poți să faci diabet de la asta, dacă mănânci fructi în exces, cel puțin. Și asta am observat de la fructi, pe lângă asta și niște probleme digestive, adică parcă așa am gen gazi, mă beșesc foarte mult de la fructi și o leacă în balonare, depinde și fructi, nu la toate, dar așa câteva, nu mai știu exact care e. Dar în principiu o să le evit și nu vreau să am așa probleme de astea, deci pentru mine, având în vedere că îmi cauzează aceste probleme fructele și pentru motivele de care am zis mai înainte că fructele sunt nesănătoase, din ce a zis acest doctor și pe lângă asta mulți alți doctori care promovează dieta ketogenică și dieta carnivoră, eu nu o să mai consum fructe, nu pot să văd cum ar fi sănătoase, pentru mine cel puțin. Acum e important să vezi și pe corpul tău, adică poți să vezi, poți să testezi pe corpul tău, să elimini fructele sau plantele în general pentru un anumit timp și apoi încerci să le reintroduci, eventual vezi cum te simți, vezi dacă te simți mai bine, dacă observi aceleași beneficii sau observai aceleași efecte negative cum de altfel observam și eu. Și acum că ți-am zis că trebuie să elimini fructele, că nu-s buni, acum întrebarea e ce mănânci mai exact în schimb și uite, aici răspunsul e foarte simplu, e vorba despre dieta carnivoră, adică mănânci efectiv doar carne. În principiu carne roșii, că ăsta e cel mai bun aliment pentru noi, efectiv. Că și beneficii am observat eu de la dieta carnivoră, cel puțin, e cam mult mai multă energie, adică sunt efectiv de 3 ori mai energic decât înainte și asta din motivul pentru care ți-am zis mai înainte, că sunt chetoză constant, adică ard grăsimi pentru combustibil și nu funcționez pe carbohidrați, care carbohidrații sau glucoza atunci când funcționezi pe această sursă de combustibil, e mult mai ineficient pentru corp, corpul preferă și creierul de altfel acești acizi grași. Așa că mănânc o grămadă de grăsimi acum, că mănânc multă carne grasă, mănânc mult unt și funcționez pe grăsimi, practic, deci am mai multă energie, iar pe lângă asta am apetitul scăzut, adică nu mai am craving-urile alea pentru zahăr, pentru dulci sau apetitul ăla, după ce ți-am zis că după ce mănânc fructe îmi vine așa spike-ul ăla de glicemie în jos și după care îmi face să-mi fie așa mai foame, să fiu mai înfometat, e bine, nu mai am treaba asta și efectiv pot și nu mănânc o zi întreagă și mă simt foarte bine, adică nu simt foame sau ceva, nu mă roade stomacul, nu mă simt așa fără energie, fără vlag, nu mă simt foarte bine dacă nu mănânc într-o zi, plus că e foarte sănătoasă dieta asta, adică de când mănânc așa mi-au dispărut toate condițiile de sănătate, efectiv. Când înainte aveam, de exemplu, rezistență la insulină, nu era diagnosticat neapărat, așa presupun eu că aveam efectiv toate simptomele. De exemplu, când ai insulina, când ai probleme la insulină, că te simți așa obosit după mesi, ai pofte de dulci, cum ziceam mai înainte de la zahăr, de la fructi, ți foame așa mereu, constant, dacă nu mănânci după 3-4 ore, așa îți vine o stare, zici că n-ai vlag în tine, tremur și așa mai departe. Sunt simptome de astea similare cu diabetul, aveam gen efectiv cam toate simptomele astea, acum de când mănânc așa în modul ăsta de vreo 4 luni numai carne,
mi-a trecut. Efectiv, toate astea, deci că mi-a dat reverse la diabet, care nu era diabet, era așa, probleme cu insulina, mi-a dat reverse la problema asta, pe lângă asta mi-a trecut și refluxul gastroesofagean, deci am digestia mult mai bună decât am eliminat toate fibrele, plus că mi-a dispărut și alergiile, cred că îmi cauzau toxinele astea care am zis că sunt prezente în plante, îmi cauzau alergii, mi sunt fundat nasul, nu puteam să respir ca lumea, mi-a dispărut și probleme de digestie în același timp, nu mai am îmbalonare, nu mai am gaze și indigestii sau tot felul de probleme digestive pe care le aveam înainte când mâncam plante. Foarte sănătoasă dieta asta și chiar recomand. Diana, cam asta a fost tot cu fructele. Vreau să zic așa despre fructe, că fructele sunt nesănătoase pentru că sunt multe minciuni când vine vorba de nutriție și am observat că sunt multe bullshit-uri în sistem de obicei și cât o vorbim de asta, am făcut și un video recent despre legumele sunt nesănătoase. Dacă vrei poți da click aici să vezi video, să vezi exact motivele pentru care consider că și legumele sunt nesănătoase.